să facem proteste similare peste tot, în toată țara. Haideți să arătăm că avem demnitate, haideți să arătăm că noi suntem români mereu, aici stăpâni, veniți alături de noi. Tot întreabă cineva unde suntem. Suntem la Pitești, pe strada Craiovei. Trebuie în fiecare OMV din țară să spunem afară cu OMV din țară și la fiecare Petrom. Vrem Petromul înapoi. Vrem Petromul înapoi! Vrem Petromul înapoi! Vrem Petromul înapoi! Vrem Petromul înapoi! Facem cu produsele voastre! Vrem produse românești! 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 Este cazul să ne recuperăm Petromul. Petromul a fost taxa plătită de România pentru a intra pe ușa din dos în Uniunea Europeană. Nu suntem cetățeni de mâna a doua. Nu acceptăm să fim tratați cum sunt guvernanții noștri, ca niște slugi. Luăm atitudine și protestăm în fiecare oraș din țara asta până pleacă cei care se cred pe vremea Imperiului Austro-Ungar. E ora 10 seara. Am blocat această benzinărie din centrul Bucureștiului. Suntem câțiva patrioți care, în ciuda frigului de afară, protestăm față de faptul că nu avem guvern, faptul că actualii conducători ne-au transformat în slugi, faptul că ne-au făcut cetățeni de mâna a doua. Dacă aveți demnitate în voi, veniți și voi și protestați. Dacă nu vă place AUR, protestați, faceți alt partid, protestați ca simpli cetățeni, închideți conturile la bănci, faceți ceva și hai să dăm guvernul ăsta jos, pentru că dacă mai suportăm în continuare să ne calce pe cap, nu vom mai avea o țară. Suntem în al 12-lea ceas. Treziți-vă, români! Claus Iohannis și regimul lui trebuie să cadă. E ora 10 seara. Am blocat această benzinărie din centrul Bucureștiului. Suntem câțiva patrioți care, în ciuda frigului de afară, protestăm față de faptul că nu avem guvern, faptul că actualii conducători ne-au transformat în slugi, faptul că ne-au făcut cetățeni de mâna a doua.